brigăzi, ar mai vrea, divizii, 4 infanterie, Gemina, organizatoare, alături de statul major general, a festivalului generalul de brigade doctor Avram Cătărici. Marele premiu și trofeul Festivalului Național al Cântecului de Cătănie se acordă domnișoarei Virginia Irimuș. Virginia este din Buciu, lângă Șocuta Mare, Prevedere național. Uitați-vă la trofeu. Arătați trofeul, că nu sud-africanii au inventat bubuzele. Este copia după celebra pictură a lui Grigorescu, Gornist. Dacă ați observat, este și emblema festivalului. Mulțumim celor care ne-au ajutat să le facem. Scoatem în ce de acolo, dar să nu-i cadă ceva de acolo. În sfârșit, acordăm trofeul, că trebuie să fie trofeu. Nu va uita fata asta niciodată, acasă, o să vadă, să-i spune, statuia asta. I-am să o strofă, fără acompaniament, ca să vedeți că venim cu vocea la ea. Și piesa a doua, instrumentală. Virginia Claudia Irimuș din Buciu, Șocuta Mare, Maramuș. Trecând codrul, tot plâng, codrul-i plecat.
Claudia Emiuș, câștigătoarea Marelui Premiu și al trofeului ediția 8 a Festivalului Național al Cântecului de Cătănie, Cluj, 12-14 octombrie 2010. Mișocuta Mare, Dr. Stănic Săzan și primarul Mișocuta Mare, noi care vine acolo primar. Terminăm prima parte.